Care sunt factorii de risc în cancerul de esofag? Cancerul de esofag reprezintă o problemă de sănătate importantă. Factorii de risc sunt multipli. Fumatul, alcoolul, boala de reflux gastroesofagian, esofagul Barrett, obezitatea, iradierea esofagului sau consumul de substanțe caustice. Simptomatologia în cancerul de esofag poate consta în tulburări de înghițire, voce răgușită, scădere în greutate, vărsături repetate, durere la nivelul gâtului sau în spatele sternului, scaunul negru atunci când tumora sângerează sau sughițul persistent. Ce este de făcut în cazul cancerului de esofag? Prevenția este foarte importantă în cancerul de esofag și constă în renunțarea la fumat sau evitarea fumatului, scăderea în greutate, menținerea unei greutăți normale, tratamentul bolii de reflux gastroesofagian și consumul de legume și fructe proaspete. Diagnosticul cancerului de esofag se efectuează prin endoscopie cu prelevare de biopsie de la nivelul tumorii urmat de diagnostic anatomopatologic. Alte investigații care se pot efectua sunt ecoendoscopia, care arată extensia locală a tumorii în peretele esofagului și în organele de vecinătate. Se mai pot efectua computer tomografia, rezonanța magnetică pentru extensia locală și la distanță. Prognosticul în cancerul de esofag este destul de rezervat, boala fiind diagnosticată destul de tardiv. Asta înseamnă că mai puțin de 5% dintre pacienți supraviețuiesc la 5 ani de la diagnosticul cancerului de esofag. Tratamentul poate fi chirurgical atunci când cancerul este localizat sau se poate asocia cu radio și chimioterapie.